Orașul nostru se bucură de o oportunitate extraordinară. Datorită valorii europene a libertății de mișcare, putem explora, descoperi și colabora peste granițe. Hello. Hi, nice to meet you! Participăm la proiecte educaționale europene. Putem învăța direct de la colegii noștri din alte țări și împărtășim idei inovatoare. De când s-a deschis postul vamal în orașul Leova, ne este cu mult mai ușor să călătorim în Europa. Mi-am făcut foarte mulți prieteni noi din diferite țări europene. Călătoria prin Europa m-a ajutat să înțeleg mai bine diversitatea culturală. Libertatea de mișcare nu înseamnă doar călătorii și afaceri. Este despre oportunități, despre conexiuni și despre a ne dezvolta împreună. Să valorificăm această libertate pentru un viitor mai bun împreună în Leova. Libertatea de mișcare, o valoare europeană, o valoare pentru Leova.